Seria Timpul Caliat, capitolul Sensul, când viața nu mai este doar supraviețuire. Episodul 7. Sensul și durere. Există o formă de suferință care apare atunci când viața doare. Există o altă formă mai subtilă, suferința fără sens. Pentru că omul poate suporta enorm de mult atunci când simte că experiența lui are un înțeles, dar când durerea apare absurdă, goală, fără direcție, ceva în interior începe să se prăbușească. De aceea mulți oameni nu sunt distruși doar de ceea ce li se întâmplă. Sunt distruși de imposibilitatea de a integra experiența, de imposibilitatea de a vedea cum această durere poate avea loc în propria lor poveste. Și totuși, multe dintre transformările profunde ale vieții nu apar în confort, apar în momente în care ceea ce știai despre tine nu mai funcționează. Durere, rupe iluzii, rupe identități vechi, rupe controlul, rupe direcții care păreau sigure. Și exact de aceea este atât de greu de traversat. Pentru că nu doare doar pierderea în sine, doare și dezorientare. Omul nu mai știe cine este după ce viața îl schimbă. Aici apare una dintre cele mai importante alegeri ale maturității. Să transform durerea în spațiu de conștientizare, nu doar în spațiu de închidere. Pentru că există oameni care suferă și devin mai rigizi, mai închiși, mai cinici, mai speriați. Și există oameni care, deși răniți, devin mai profunzi, mai prezenți, mai umani, mai capabili să simtă viața reală. Diferența nu este intensitatea durerii, ci relația cu ea. Sensul nu elimină suferința, dar o poate transforma. Poate transforma pierderea în maturizare, frica în claritate, fragilitatea în compasiune. Pentru că atunci când durerea este traversată conștient, ceva în om se schimbă. Nu devine invincibil, devine adevărat. Începe să vadă altfel. Prioritățile se schimbă, masca devine mai greu de susținut, lucrurile superficiale își pierd greutate. Și încet, încet, viața începe să fie trăită mai autentic. Nu pentru că durerea a fost bună, ci pentru că omul a ales să nu lase suferința să-l transforme în absență. Poate că aceasta este una dintre cele mai profunde forme de sens. Să nu lași ceea ce te-a rănit să te îndepărteze definitiv de viață. Și paradoxal, să te aducă mai aproape de ceea ce este real.